Bună ziua și bine v-am regăsit în această etalare. Vom spiona un pic persoana voastră de interes. Ca de obicei o să avem două pachete de tarot, dintre care va trebui să alegeți. Și avem așa, varianta 1 și varianta 2. Rămâneți cu prima variantă pe care ați ales-o. Țineți cont că dacă doriți o etalare personală, găsiți toate detaliile în descriere. Țineți cont că intenția mea va fi să adaptez etalările încât să rezoneze foarte clar cu cât mai mulți dintre voi, dar le voi face în așa fel încât să fie scenarii foarte distincte. Nu-mi place să vă las în ceață, să nu știți dacă rezonați, nu rezonați și atunci, ca să fie mai ușor și pentru voi și pentru mine, voi căuta să fac distincția între scenarii foarte clare atunci când va apărea o situație în care trebuie să facem aceste distincții, da? Și să știm, rezonați sau nu. Bun, țineți cont că dacă voi menționa anumite zodii, este doar pentru a oferi clarificări suplimentare și nu neapărat consider că voi ar trebui să țineți cu dinții de acele zodii. De ce? Pentru că în harta noastră natală, da, oricum avem toate cele 12 zodii și uneori anumite aspecte, anumite planete pe care le avem în anumite zodii pot ieși mai mult la suprafață fără ca neapărat să fie zodia oficială a persoanei, dar asta este pentru cei care doresc să analizeze mai mult pe partea astrologică, dar eu le ofer strict ca, nu știu, ghidări suplimentare, hai să o luăm doar așa. Bun. Mă interesează să rezonați cu situația, cu sentimentele, cu stările pe care le preiau din etalare și nu neapărat zodia atât de mult. Pentru că până la urmă situația este cea care contează. Varianta 1, varianta 2 și să începem. Hai să spionăm care este energia persoanei voastre de interes acum. Un pic cam multe. Care este energia persoanei voastre de interes acum? 4 de pentagrame. Mare preoteasă. Și magicianul. Aici, ce vreau să vă spun, pentru că anterior prima carte care a ieșit din acel pachetel mai micuț, da? A fost Phaeton și în 4 de pentagrame aici avem tot o mașină în imagine. Aici s-ar putea ca persoana voastră de interes fie să se gândească la un drum sau pentru unii dintre voi să aibă pur și simplu chestiuni de rezolvat la mașină, poate reparații, poate, nu știu, alte lucruri legate de mașină. Pentru majoritatea dintre voi însă va fi vorba de un drum pe care vrea să-l facă și în acel drum, la acel drum practic va fi o mulțime. Poate să fie vorba de prieteni, cunoștințe, nu trebuie să fie neapărat petrecere sau festival, nu excludem această variantă, dar ținem cont că este totuși vorba de o etalare la care se uită foarte mulți oameni și atunci nu fiecare detaliu rezonează chiar cu toată lumea. Dar pare că aceste planuri ale acestei persoane momentan sunt ținute destul de secrete și nu vorbește foarte mult despre ele, nu pentru că neapărat nu ar vrea să vorbească despre ele, dar cumva are senzația că dacă ar fi foarte deschis în legătură cu ceea ce are de gând să facă și unde are de gând să meargă și cu cine și așa mai departe, asta ar stârni întrebări și pare că într-un fel sau altul l-ar deranja acele întrebări. Ce se întâmplă acum în viața persoanei? Regină de bâte, 5 de bâte. Pare că încearcă să se focuseze pe muncă, să se relaxeze, să se distreze. Pare că este totuși într-o energie tensionată și aici, pentru unii dintre voi, chiar dacă această persoană poate să se prefacă, nu știu, că totul este în regulă, că totul este bine, pare că această persoană are probleme financiare și că are tendința de a sta mai mult în casă decât ar sta de obicei. Aici puteți avea de-a face cu o persoană care are obiceiul de a ieși mai mult, de a socializa mai mult și totuși iată că nu o face în această perioadă. Este o persoană care are tendința să se limiteze în această perioadă din a face niște cheltuieli care nu sunt necesare ca să-și vadă țelul dorit, însă pe de altă parte stă și se gândește că vai că era mai bine înainte când își permitea anumite lucruri și iată că acum nu se mai poate acest lucru și deranjează. Dar pare că totuși cu regele de bâte și cu judecata nu este neapărat un regret pentru că face acum niște sacrificii ca să poată ajunge acolo unde își dorește, ci mai degrabă este genul acela de comparație că ce bine era înainte și ce, nu știu, limitat, constrâns,
Mă simt acum cu 7 de cupe, regina de cupe, 4 de cupe și 8 de bâte. Această persoană totuși văd că se gândește la ce ar trebui să facă, cum ar trebui să abordeze situațiile și tot face tot felul de planuri în cap legat de viitor, legat de cum ar trebui să abordeze situațiile și încearcă să se descurce cu resursele pe care deja le are. Adică se pare, nu este genul de persoană care stă într-un colț și se plânge că vai, că nu știu ce să fac cu viața mea, că nu știu încotro să mă îndrept, că nu știu ce mă așteaptă. Este mai degrabă genul de persoană care se gândește, păi bun, eu prin ce am trecut, prin asta, ce am făcut în experiența mea, asta și asta. Hai să văd ceea ce pot face ca să generez un venit suplimentar. Deci această persoană poate să înceapă, nu știu, o activitate independentă, poate să înceapă un nou hobby, poate să înceapă ceva prin care încearcă să monetizeze în plus. Acum, eu nu văd persoana aceasta neapărat ca fiind preocupată de alte terțe persoane sau ca fiind foarte preocupată neapărat de aspectul iubirii atât de mult. Este mai mult strict legată de hobby-urile sale personale, obiceiurile sale personale, muncă, gândire legate de viitor și puțin timp cu familia, dar cam atâta mi se pare că se întâmplă aici în viața acestei persoane, pentru că aici realmente voi nu aveți de-a face cu o persoană care să se simtă în momentul în care cea mai mare problemă asta să fie socializarea, ci mai degrabă îi se pare că are mai multe chestii de rezolvat și abia apoi după ce le rezolvă vrea să revină la partea de a ieși, de a socializa, de a da o șansă iubirii, de a vedea unde duce viața și așa mai departe. Asta nu vine cu o promisiune că această persoană neapărat va fi stabilă din punct de vedere emoțional și că va dori o relație stabilă când va fi gata cu aceste probleme, ci pur și simplu să știți că momentan se ocupă de aceste alte aspecte ca primă treaptă, da, pentru a-și da voie să experimenteze mai multe lucruri. De asta zic aici, voi s-ar putea să nu știți ce se întâmplă cu această persoană, să aveți senzația că vai, cu câte persoane iasă, că vai, că această persoană este foarte curtată, că vai, că poate se vede și cu una și cu alta sau ceva de natura asta și, sincer, cu cărțile astea nu prea îmi pare că este în acea energie, ci nu e că n-ar vrea să fie în acea energie, dar nu cumva, nu e contextul de așa natură încât să-i se permită să facă chestiile astea acum. Dar, da, se pare că această persoană se ocupă de sine, de dorințele sale, de distracția sa, de hobby-urile sale și caută să-și ocupe timpul. Văd că în majoritatea timpului totuși această persoană petrece timpul în singurătate și nu neapărat se înconjoară cu alte persoane doar de dragul de a se înconjura. Cu toate că dacă vă întrebați, păi da, dar ar trebui să aibă prieteni și asta n-ar trebui să ducă probleme de tipul, nu știu, să stea singur în casă într-o seară sau chestii de genul. Da, dar în aceeași măsură această persoană se folosește de timpul în singurătate pentru a se gândi la aceste aspecte. Aș vrea totuși să aflu, pentru că aici se vede că această persoană este foarte prinsă în chestiunile astea de 3D și chestiuni financiare și de planificare și bugete și așa mai departe. Aș vrea totuși să vedem dacă această persoană se gândește la voi totuși. 6 de săbii, pași de cupe, 4 de săbii. Cumva încă încearcă să facă pace cu faptul că sunteți în separare sau că nu comunicați sau că aici este posibil să o fi gafat. Se simte ca și cum voi ați fost cei care ați decis să plecați. Dacă e vorba de intenții legate de voi, cumva ar vrea să găsească un mod prin care să vă surprindă și prin care să vă atragă iarăși în viața sa, dar cumva simte nevoia de a ieși în evidență cu ceva, iar acum la cum este, nu prea se simte că are cu ce să vină în fața voastră și să vă impresioneze. Îi se pare, adică nu știu dacă îi se pare sau chiar așa este, dar are senzația că voi aveți tendința să judecați foarte mult această persoană, să vă uitați un pic de sus la ea, ca și cum este imatură, ca și cum nu este prezentă, ca și cum nu este ceea ce aveți voi nevoie. Și deși este cu gândul la faptul că ar dori să reintre în viața voastră cu spânzuratul și cu 8 de săbii, trebuie să vă avertizez că această persoană se simte și neputincioasă, adică pe mod, da, ok, inițiez comunicarea, încerc să rezolv problema, dar întâi sunt problemele de care deja trebuie să mă ocup și nu pot să mă distrag de la ele și abia apoi se gândește la situația, păi bun, și contacte, și ce fac, că eu tot nu m-am maturizat, tot același om sunt, tot la fel m-aș comporta. Ce sens ar avea? Cam asta este firul narrativ al gândurilor sale și nu prea am ce să-i fac, pentru că nu este ca și cum nu se gândește la voi,
dar cumva și prin activitățile astea caută să se și distragă de la gândul acesta spre voi și de la sentimentul de neputință de a se ridica la nivelul așteptărilor voastre. Deci e o energie așa un pic de victimizare, de a se simți cumva neajutorat în fața voastră și de a se simți inferior. Dar asta este. Eu cam atât am avut de spus pentru această variantă și ne auzim curând. Și voi trece la varianta numărul 2. Hai să vedem. Care este energia persoanei voastre chiar acum? Și avem lumea, rege de cupe, rege de pentagrame. Aici aveți de face cu o persoană care se simte destul de sigură în tot ceea ce a făcut și a realizat de-a lungul timpului. Nu este o persoană care, să zicem, da, se confruntă cu cine știe ce blocaje sau probleme. Avem de face cu o persoană care are circumstanțele de viață destul de stabile, destul de liniștite. Putem zice aici că avem de face chiar cu o persoană care, dacă nu se vede cu voi, se vede cu cineva. Lucrurile nu trebuie să fie neapărat extrem de asumate sau nu trebuie să fie neapărat extrem de serioase, dar nu-mi pare neapărat că este o persoană care este complet singură și nu se vede cu nimeni. Nu, este o persoană care iese la întâlniri, se distrează, petrece timp cu cineva din punct de vedere romantic, dar în principiu viața sa și-o duce cam pe cont propriu. E o persoană destul de focusată pe sine în sensul de, da, mă văd cu cineva, dar nu las foarte mult acea persoană să intre în viața mea așa cum ar dori. Pun niște frâne, pun niște limite, pentru că nu simt să îmi las această libertate să fie controlată de cineva un pic. E o mică fixație pe a demonstra această persoană că este de încredere, că este stabilă, că este independentă, că este puternică, că alții se pot baza pe aceasta, dar din punct de vedere emoțional această persoană nu pare foarte, foarte implicată. E o persoană care mai degrabă se folosește un pic de relații pentru a demonstra cât de stabil pe toate planurile, inclusiv emoțional este, dar cumva e ca și cum, ok, intră în relații, este în relații, dar nu este complet implicată și este ca și cum forma de relație se află acolo în viața lui, dar nu simte ceea ce ar trebui să se simte. E un pic de detașată emoțional persoana aceasta și nu neapărat simte nevoia să schimbe ceva. Cumva simt că s-a obișnuit ca lucrurile să fie așa, iar voi dacă sunteți într-o separare de această persoană și nu sunteți cu persoana aceasta în acest moment, aici un pic de atenție pentru că această persoană poate să fie ales pe altcineva în locul vostru, tocmai din cauza faptului că cealaltă persoană nu stârnește foarte mult latura emoțională și un pic de atenție pentru că dacă voi stârniți un pic mai mult latura sa emoțională, are tendința de a fugi. Hai să vedem ce se întâmplă acum în viața acestei persoane. Și avem 8 de pentagrame, 8 de săbii, steaua, 2 secunde să iau și alt căpăcel, așa, ca să nu deranjăm YouTube-ul. Ce este foarte interesant totuși este că această persoană este destul de critică cu sine. E o persoană care, nu știu cum să explic, cumva persoana asta nu vrea să se lase ca și cum să se, nu știu, nu vrea să, 2 secunde că nici nu știu cum să explic toată chestia asta, se mai întâmplă, 2 secunde să încerc să formulez. Persoana asta poate părea foarte calmă, foarte liniștită, foarte relaxată, dar pe de altă parte nu este deloc așa și mai ales nu în sinea sa. Are o tendință de a fi extrem de critică și să aibă așteptări nerealiste de la propria persoană și cumva vrea să păstreze exteriorul ăsta că totul este calm, totul este bine, totul este frumos, totul este minunat, totul este normal, se desfășoară totul conform programului, da? Dar pe de altă parte, această persoană se simte ca și cum
lucrează ca un roboțel, muncește, trage, face, rezolvă toate problemele, toate lucrurile și așa mai departe. Aici nu simt probleme financiare, dar aici simt probleme cu această persoană, cu gândurile sale. Aici puteți avea de face cu o persoană care nu doar este critică, dar are și un grad destul de mare de anxietate pe care îl maschează foarte bine și cumva caută să se ascundă, da, cu aceste tendințe ale sale prin muncă. Poate avea tendința să muncească foarte mult, să muncească peste program, dar asta nu din cauza unei nevoi, ci din cauza unui obicei, din cauza faptului că dacă ar munci mai puțin, ar trebui să facă față sentimentelor și nu vrea să facă acest lucru. E o persoană care ar trebui să treacă prin procese de vindecare, dar cred că vrea să demonstreze că se descurcă de una singură. Aici nu vorbim de o persoană care nu are resurse pentru a face anumiți pași sau pentru a face terapie sau pentru a face niște lucruri, dar e o persoană care se încăpățânează să demonstreze că are totul sub control. Și totul merge, dar merge până la un anumit punct. Și când lucrurile îi scapă din mână, atunci să vă țineți bine că această persoană va face schimbări pe toate planurile și le va face deodată. Deci este ca și cum această persoană încă mai trage cu dinții de un control imaginar pe care și-l închipuie că l-are și nu știe cum să gestioneze situația pe mai departe. Cu regina de săbii, 3 de pentagrame și regele de săbii, persoana asta cumva, gândurile astea vor prelua tot mai mult controlul și vor începe să iasă la suprafață și starea sa emoțională, care poate să fie un pic haotică, va începe să iasă la suprafață, inclusiv la muncă, până în punctul în care această persoană nu se va mai putea concentra și din acel punct această persoană începe să facă acțiuni foarte diferite față de ceea ce vă așteptați voi de la aceasta. Vreau să știu, în primul rând, dacă are gânduri sau intenții în legătură cu voi. Acum avem diavolul, 7 de cupe, nebunul. Ce am spus? Când această persoană simte că scapă totul de sub control, face niște pași care nu sunt deloc ceea ce a demonstrat această persoană până acum. De ce? Pentru că întâi avem diavolul. Diavolul este energia tipică, nu știu cum să explic, capricorniană, în care încerc să trag de totul și deja nu mai pot, deja lucrurile nu mai îmi servesc, deja toată situația începe să devină toxic, dar nu, că eu vreau ca lucrurile să se desfășoare într-un anume mod și nu vreau să ies din tiparele pe care eu deja mi le-am făcut în viața mea și atunci am tendința să trag și să țin și să trag și să țin și să trag și să țin, până cu 7 de cupe lucrurile o să înceapă să o ia un pic razna pe toate domeniile și toate se vor întâmpla simultan. Acum, cu nebunul, trebuie să știți că persoana asta, când vede că nu mai deține controlul la tot ce se întâmplă în viața sa, are tendința să acționeze și să meargă cu valul. Deci este ca și cum trage foarte mult de tot. Când vede că totul îi scapă din mâini, până la urmă acceptă că trebuie să meargă cu valul și nu să se țină contra lui și se schimbă total. Cred că va fi o perioadă destul de intensă, mental și emoțional cel puțin, și mai ales când vede că pierde controlul. Este posibil că aici să aveți de-a face cu persoane care au plasamente în lună, care vor fi puternic afectate de trecerea lui Saturn în Berbec. Și cred că această trecere va determina persoana voastră de interes să facă ceva, să facă niște pași, să facă niște mișcări la care nu v-ați aștepta. Și chiar aș zice că și sunt față de voi aici. Ce va face concret? 5 de săbii, 5 de pentagrame, Marea Preoteasă. Baza pachetului turnul. Aoleu. Bun. Dacă voi sunteți în acest moment cu această persoană și sunteți într-o relație, dar relația nu neapărat se simte atât de intensă emoțional, atunci această persoană va lua decizia să plece din această conexiune. Dacă voi nu sunteți cu această persoană, da? Și această persoană își vede de viața ei și de treburile ei și de așa mai departe, sau poate chiar este cu altcineva, părăsește acea situație sau lasă un stil de viață cu totul în urmă și renaște.
doar că această renaștere o va face revenind spre voi. Numai ce se întâmplă este că atunci când vine la voi această persoană, nu vine mândră, vitează, puternică, așa cum vrea să-și păstreze imaginea de regulă. Va veni în cel mai slab punct al vieții sale. Va veni fără să știe dacă voi veți mai accepta această persoană sau nu. Voi veți intui cam când va fi perioada și veți simți energia acestei persoane. Poate o să o visați, poate o să vă gândiți la ea, poate o să vă apare semne în legătură cu ea. Dar când revine această persoană, revine pentru că e ceva de genul: atât am rezistat să nu fac acest pas, atât m-am încăpățânat să țin de lucrurile pe care deja le-am realizat și la final oricum am pierdut totul. Nu mai am nimic de pierdut. Așadar, acum când vine către voi, simte că și dacă îl refuzați, nu mai are ce să piardă, de acum are numai de câștigat. Și dacă voi veți dori să primiți această persoană în viața voastră, trebuie să știți că această persoană se va dedica acestei conexiuni și că vă va rămâne alături chiar dacă lucrurile nu vor fi întotdeauna roz sau chiar dacă vor interveni perioade de monotonie sau de distanțare emoțională sau și așa mai departe. Dar e o persoană care, odată ce a intrat într-o relație, este acolo prinsă cam pe toată viața sau pe perioade foarte lungi, până efectiv ceva se întâmplă și nu se mai poate din motive care pot să fie cu totul din afara relației, pot să fie doar circunstanțe de viață, așa. Și aveți de face cu o persoană care s-ar putea să fie mai rece într-o conexiune, dar decizia va fi a voastră dacă vreți să primiți această persoană în viața voastră atunci sau nu. Pentru că unii dintre voi veți dori să primiți acea persoană atunci, unii dintre voi veți dori să nu. Eu aș zice doar să vă luați timpul vostru, să vă luați decizia în ritmul vostru și nu la presiunile acestei persoane când va veni, pentru că va veni cu o atitudine total diferită și total lipsită de control și un pic haotică. Și încercați să-i dați voi structura acestei persoane în momentul în care vine haotică spre voi, pentru că dacă ea e haotică și voi lăsați această persoană să spiraleze haotic în continuare în jurul vostru, riscați să se piardă cumva în fundal și să nu vă dați seama și să nu înțelegeți prin ce trece, ce se întâmplă. Deci în momentul în care această persoană vine către voi, voi va trebui să preluați frâiele conexiunii dacă o vreți în viața voastră. Dacă nu, lăsați această persoană să spiraleze de una singură și să vă orbiteze și să se pierdă la un moment dat în fundal, pentru că asta o să se întâmple. Dar eu cam atât am avut de spus pentru voi. Sper că vă este utilă această etalare și ne revedem curând. La revedere!